Doamne ajută, dragii noștri, Miss Violeta și cu Emma aici. O să încercăm să pictăm împreună un proiect în care vom avea un fundal cu un cer în multe culori și crucea Mântuitorului în Vinerea Mare. Pentru proiect am folosit ce aveam prin casă. Avem o bucată de poster pe care l-am tăiat, l-am făcut bucăți mai mici. Am constatat că nu prea avem culoare galbenă și atunci o să folosim acuarele pentru galben și pentru portocaliu. Pentru roșu avem mai multe culori și putem alege. Deci culorile pe care le vom folosi vor fi galben, portocaliu, roșu și vom folosi negru pentru cruce și dealul pe care a fost înălțată crucea Mântuitorului. Momentul zilei este după amiază înspre seară, când cerul s-a întunecat și mulți dintre cei care au asistat la răstignirea Mântuitorului și-au dat seama că într-adevăr El a fost Fiul lui Dumnezeu. Pentru început o să luăm culoare galbenă. Eu voi folosi niște cotton balls pe care le voi muia un pic în apă. Okay. Emma folosește pensula. Ok. Și o să încerc să iau și un pic de galben. Ia să vedem de aici. Ok? Și nu punem galben, tot un pic mai așa, Monica, Emma, ok? Chiar de jos de tot, pentru că acolo o să fie dealul. Aici jos o să fie dealul așa, ok? Hai să încerc să fiu și eu în aceeași... Ok. În același rând cu Emma. Ok, și aici o să facem așa ca un cer. Ok? Și apoi o să facem o dungă mai pronunțată. Like that? Yeah. Oh, good job. It looks nice. Don't go that high, okay? Okay. Pentru că Emma folosește o pensulă, la ea culorile vor fi mult mai pronunțate decât la mine. La mine sunt mult mai apoase. La Emma culorile vor fi mult mai vii și mai pronunțate. Și o să încercăm să facem ca niște stripes. Does that look better, Mommy? Very good, mama. Yeah, it looks good. Să facem așa ca niște stripes foarte groase din galben, portocaliu și roșu la partea de sus. Și după aceea o să încercăm să le blend in, să se amestece așa culorile între ele. Ok? Acum o să schimbăm și o să facem cu portocaliu. Ok, am ajuns la portocaliu. Tot așa o dungă groasă, în continuare a dungii galbene. Aici? Acolo. Oh, ce frumos. Foarte frumos. That's actually really flat. Right, Mommy? Yeah. So do I cover the whole thing up there? Dar să încerci să mergi în aceeași direcție, vezi? Aici să mergi așa, drept. Să nu se vadă așa în sus și în jos. Așa. Mergi și peste astea. Ok? But first I have to put more water. Nu merge până sus, că aici sus o să facem roșu, ok? Okay, up here? Da. Nu mai mergem până sus. Ok. Acum o să termin și eu la mine cu portocaliu. Acum o să încercăm să amestecăm un pic culorile unde se întâlnesc. No, don't do it, don't do it. Okay. Okay. Pune pensula aici pe șervet, ca să n-ai pe apă multă în ea, ok? Întoarce și pe partea alaltă. Așa. Și acum o să încercăm. Dai un pic la mami să-ți arăt într-un colț. Wait, okay, let me see. Yeah. Thank you. Ok, ții tu de hârtie? Thank you. Aici unde se întâlnesc o să facem așa ca să intre una într-alta, ok? Okay. O să încerc să iau de aici, uite aici e mai multă. Uite așa. Ok? Să se facă trecerea de la portocaliu la galben și așa o să facem și cu roșu mai sus, ok? That's it. O să încerc să fac și la mine, unde se întâlnește galben cu portocaliu. Hai să vedem. O să țin și iPad-ul. Oh, I need to keep some water on it, right? I need to keep some water.
am întors partea de vată, de cotton ball, unde are mai mult apă, ca să se poată amesteca mai bine cu partea galbenă și să treacă dintr-una într-alta. Ok. Și acum o să încercăm să adăugăm roșul. Roșul vine la partea de sus. Oh, sorry. Nu vreau, mami, să te grăbesc, ok? Okay, aici stoarcem bine apa și o să ne alegem care dintre cele două culori roșu ne plac. Par la fel. O să o aleg pe asta de sus. Ok? Can you help me? Yeah, you're done with that part. Now you have to put red at the top. Okay. Okay? I like this red. Yeah, go all the way to the end, okay? Don't leave that orange, yeah, over there. Go straight, don't go down. Go like this. Yeah. Looks nice. Good we have that on board. Yeah. So we don't make a mess, okay? Yeah, like especially for me. Acum o să încerce și mami să facă și mami roșu, ok? Okay. Water. Acum o să încercăm să amestecăm culoarea roșie și culoarea portocalie. Don't go up and down. Go to the left and to the right, okay? Yeah. Să creăm așa un efect. O să încerc să dau cu partea albă și nu cu partea roșie, pentru ca să se amestece mai bine. Partea albă e doar udă. Mommy, I think I need a bit more. Okay. Okay, looks good. What happened here, Mama? You want to put more orange here? Sure, after I'm done with the whole thing, okay? Okay. Ok, și între timp, partea de jos galbenă ar trebui să fie uscată și o să încercăm să adăugăm dealul și crucea Mântuitorului Hristos. O să folosim negru pentru partea de jos. Ok. Acum adăugăm dealul care este făcut cu negru. Și m-am decis că ar fi timpul să folosesc și eu o pensulă, pentru că avem mai multă precizie cu pensula. Deci pur și simplu unde se termină galbenul, facem așa ca o dungă. Ok? Și arată ca un deal. Și încercăm să nu facem așa în sus și în jos, încercăm să facem în lateral liniile cu care pictăm. Bravo, Emma! Foarte frumos. Și acum trebuie să lăsăm un pic să se usuce și vom desena crucea cu creionul ca să putem da deasupra cu negru. O să încercăm să adăugăm un pic de iarbă cu o pensulă așa tunsă, specială. Ok? Să punem în apă, scurgem apa, punem în negru și o să încercăm, cam mult am luat, ok? Să dăm aici unde este așa, ca niște, doar cu vârful așa și unele mai sus, altele mai jos. Uite-te un pic, Emma, te rog. Can I try my painting? Că am nevoie de un pic mai mult. Ok, deci mergem așa cu vârful un pic mai în sus la unele părți și cu vârful un pic mai în jos, că așa era și iarba, ok? Ia vezi cum, așa, bravo, foarte frumos. I think I need a bit more. Hai, mai ia un pic de negru. Bravo, foarte frumos, nu faci chiar uniform. Ca și cum ar fi niște iarbă, bravo. And some bushes. And some trees. Ok, și acum suntem la partea finală. Cu un creion o să desenăm încetișor o linie dreaptă care merge în sus. Dat. Și după aia o linie care merge aproape dreaptă, da, un pic
așa de la stânga la dreapta un pic în sus. Ok? Și exact pe liniile astea noi o să venim, hai să facem și pe cealaltă, ok? Ok. Să venim cu o pensulă cu negru. Ok? Și să facem, opa, crucea Mântuitorului, ok? Ok. Ok. Now should I press that? Ok. Emma a ales o pensulă cu perii mai scurți, cu care va fi mai ușor să trasăm liniile pentru cruce. A supărat Iohannis. Să vedem. Șșt, tata. Ok. Și acum mai luăm cu un pic de negru. Și acum facem așa. Așa, și acum facem așa. Ok, încercăm să ținem drept, ok? Așa, și nu o facem foarte groasă. Ok. Ok, acum fă-o și pe cealaltă. Perfect, bravo. That's it. And now this one. Oh, you wanna make mommy's? Here you go. You wanna use this? No. Am pus negru pe ea, mămică. Ok. Nu pune atâta apă, dă apa după pensulă, mămică, prea multă apă. I'll leave Ok. it over here. So Ok. it's soaking there. Poți să folosești cealaltă pensulă pe care ți-am dat. Ia vezi, am pus negru pe ea. Yeah. Ok. Ai grijă. Și trebuie să ținem bine de hârtie, ok? Mai jos du-te, ok? Să nu rămână alb între deal și linia de la cruce, ok? Aici, mă, uite aici. Aici să nu rămână alb. Ok? Perfect. Bravo. Așa. And now I have. N-are nimic că e mai groasă, că avem hârtia mai mare pentru... Ai mai luat niște negru? No, I don't need to. Ok. Ok, încercăm să ținem liniile drepte. Done. Ok. Și cu asta am terminat proiectul nostru pentru Vinerea Mare cu crucea Mântuitorului Hristos pe dealul Golgotei.